găsit, minunați oameni din praf de stele, și bine ați venit la provocarea mea creativă de 366 de zile, în care mă provoc să scriu, compun și pictez în fiecare zi din acest an. Am sărit o zi din lecțiile lui George, pentru că ieri efectiv simțeam nevoia să folosesc culorile adevărate, palpabile, și nu să desenez în Procreate. Dar astăzi mi-a revenit și dorința, dar și nevoia, pentru că am călătorit foarte mult astăzi și nu puteam să pictez efectiv. Și atunci m-am întors la cursul lui George, care practic e o lecție în care te învață să faci foarte, foarte multe lucruri care apoi puse împreună vor fi o frumoasă imagine de Halloween sau de toamnă. Astfel, cum fac aceste donuts sau funk, cum se numesc în ungurește, și sunt cu diferite glazuri. Trucul era să facem un donut bun, clasic, și apoi să schimbăm culorile glazurilor de deasupra. Iată și poezia: căpșunici și lămâițe, o glazură dulce tare, mure, fragi și ciocolată. Care-ți place ție oare? Sper că v-a plăcut și poezia. Și acum vă voi arăta diferitele glazuri, iar apoi aș vrea să vă arăt faptul că primul desen pe care l-am făcut a ieșit foarte urât și dacă m-aș fi oprit acolo, n-aș fi făcut toate aceste lucruri delicioase. Ia priviți cum a arătat prima dată când am încercat. Vedeți, nu este foarte reușit. Și am închis și apoi am redeschis programul și iată rezultatul. Deci, nu vă lăsați, dacă lucrurile din prima nu vă reușesc, încercați din nou, încercați într-un moment, faceți 3 respirații și reluați munca și sigur rezultatele se vor vedea. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi și vă aștept și mâine cu muzică, pictură și poezie. Pupici!